Okay, we are talking about relationships. Ei bine, vorbim despre relații. And we are basing our remarks from 1 John chapter 3 and chapter 4. Și afirmațiile noastre sunt bazate pe 1 Ioan, capitolul 3 și 4. And in our last session we talked about the challenge to love. Și în sesiunea trecută am vorbit despre provocarea de a iubi. That love is the message from the beginning. Că dragostea este mesajul de la început. Do not make anything else the basic Christian message. Este mesajul de bază al creștinismului, nu trebuie să faci nimic altceva. All of the arguments in the church are because we make something else the basic foundation message of Christianity. Toate celelalte argumente ale noastre sunt pentru că clădim pe fundamentul creștinismului, mesajul de bază. And the Bible is clear. Și Biblia este clară. This is the message from the beginning. Acesta este mesajul de la început. That you love one another. Să vă iubiți unii pe alții. That is the message of Christianity. Acesta este mesajul creștinismului. Don't substitute anything else for the basic foundational message. Nu schimbați cu nimic mesajul de bază. And then we have said the way to know God is to love. Și apoi am spus că modul în care îl cunoaștem pe Dumnezeu este prin a iubi. The way to show you're born of God is to love. Modul în care arăți că ești născut din Dumnezeu este prin faptul că iubești. The way to get closer to God and have more of God is to love. Poți să devii mai aproape de Dumnezeu dacă iubești. And we can love Și putem să iubim because He is loving us. pentru că El ne iubește pe noi. And He's put His love in our hearts. Și El a pus dragostea Lui în inimile noastre. And He's modeled love by dying on the cross. Și El a modelat dragostea prin faptul că a murit pe cruce. And then it says we cannot say I love God and do not love people. Și apoi am spus că nu putem să spunem că iubim pe Dumnezeu și să nu iubim oamenii. So we finished with verse 21 of chapter 4. Așa că am terminat cu versetul 21 din capitolul 4. Whoever loves God must also love people. Cine iubește pe Dumnezeu trebuie de asemenea să iubească oamenii. So we have one message Așa că avem un mesaj and one commandment. și o cerință, o poruncă. One requirement. O cerință. That's it. Asta e tot. Very simple. Foarte simplu. That's the Bible. Asta este Biblia. That's Christianity. Acesta este creștinismul. That's every Christian book, every Christian sermon. Despre asta este fiecare carte creștină, fiecare predică. Love, relate. Dragostea, relații. There's only one problem in the world. Există o singură problemă în lume. There's one message. Există un singur mesaj. There's one commandment. Există o singură poruncă. He said, a new commandment I give unto you, that you love one another. Și El spune, vă dau o poruncă nouă ca să vă iubiți unii pe alții. John 13:34. Ioan 13 cu 34. A new commandment I give to you, that you love one another. Vă dau o poruncă nouă să vă iubiți unii pe alții. He says all of the commandments are summed up in one new commandment. El spune, toate celelalte porunci sunt cuprinse într-una singură. So we have one message, we have one requirement, Deci avem un mesaj și avem o cerință. that we love, Ca să iubim, that we relate. ca să ne relaționăm. So we only have one problem. Deci avem o singură problemă. Every problem in the world is a problem of relationship. Orice problemă din lume este o problemă de relație. That's why I talk about this subject. De aceea vorbesc despre acest subiect. How could I talk about anything else? Cum aș putea să vorbesc despre altceva? This is the problem. Aceasta este problema. Every problem in the world is a problem of relationship. Orice problemă din lume este o problemă de relație. And that means if you and I are not relating well, we're part of the problem. Și asta înseamnă că dacă noi doi nu ne relaționăm bine, suntem parte din problemă. Now that's very strong. Asta este foarte puternic. But it needs to be strong Dar trebuie să fie puternic. because we have 2000 years of bad habit. Pentru că avem un obicei rău de 2000 de ani. We have had 2000 years of Christian history where relationship is not our priority. Avem o istorie a creștinismului de 2000 de ani în care relațiile nu sunt prioritate. Now what do I mean? Every problem in the world is a relationship problem. Ce vreau să spun prin faptul că orice problemă din lume este o problemă de relație? I mean a breakdown in relationship between God and people, Este vorba despre relație între Dumnezeu și oameni. a breakdown in relationship between people and other people, Am scris acolo relații între oameni și alți oameni and a breakdown in relationship between people and themselves. și relații între oameni și ei înșiși. Some people don't love themselves. Unii oameni nu se iubesc pe ei înșiși. This is the root of every problem in the world.
Aceasta este rădăcina fiecărei probleme din lume. You cannot think of a problem that's not a relationship problem. Nu poți să te gândești la vreo problemă care nu este o problemă de relație. Even environmental problem, Chiar când este vorba despre mediu, even global warming. chiar când este vorba de globalizare. How did all these weather patterns happen? Cum se întâmplă toate lucrurile astea? By man being selfish. Prin faptul că omul este egoist. I want to make money, Vreau să fac bani, so I pollute the river. așa că poluez râul. That's selfishness. Aceasta înseamnă That's egoism. not loving your neighbor. Asta nu înseamnă a-ți iubi aproapele. When people sinned in the beginning, Când omul a păcătuit la început, it had an effect on the physical earth. a avut un efect asupra lumii fizice. So the problems in the world are all from relationship breakdown. Deci problema din lume ține de relații, de faptul că relațiile au fost rupte. Now, why do I say this? Acum de ce spun asta? Not just because it's the subject of our teaching, Nu doar pentru că este subiectul învățăturii noastre, not because it's curriculum for a school. nu pentru că se cere în DTS. The reason I say that relationships is the root of every problem Motivul pentru care spun că relațiile sunt rădăcina tuturor problemelor is because this needs to be our first priority. este pentru că aceasta ar trebui să fie prioritatea noastră numărul 1. We have had wrong priorities in our lives. Am avut priorități greșite în viața noastră. Almost everything is more important to Christians than relationship. Aproape orice altceva este mai important pentru creștini decât relațiile. My way of worship is more important. Felul meu de a mă închina este mult mai My way important. of baptism is more important. Felul meu de botez este mai My important. doctrinal statement is more important. Declarația mea, doctrina mea este mai importantă. My legalistic idea of holiness is more important. Ideile mele legaliste de sfințenie sunt mai importante. And so throughout church history we have made everything more important than relationships. Așa că în întreaga istorie a creștinismului am făcut alte lucruri mai importante decât relațiile. So the reason I say that relationships is the root of every problem Așa că motivul pentru care spun că relațiile sunt rădăcina tuturor problemelor is so that we can focus on one thing as Christians. este ca să ne concentrăm pe un singur lucru ca și creștini. Because we only have time for one thing. Pentru că avem timp doar pentru un singur lucru. The world is only crying out for one thing. Lumea de afară strigă doar pentru un singur lucru. This must become the same as Christianity. Asta trebuie să devină la fel ca și creștinismul. We must be known for our good relationships. Trebuie să fim cunoscuți pentru relațiile noastre bune. Otherwise, we're just going to have a few Christians and most people are not going to follow Jesus. Altfel vom avea doar foarte puțini creștini și restul oamenilor nu-l vor urma pe Isus. But if we will make relationships our first priority, we can win that world out there. Dar dacă vom face din relații o prioritate, putem să câștigăm lumea de afară. Because they all want to be loved. Pentru că ei toți vor să fie iubiți. They all want to be forgiven. Toți vor să fie iertați. They all want to be recognized and embraced and cared for. Ei vor să fie recunoscuți, au nevoie de îmbrățișare și au nevoie să li se poarte de grijă. So the first reason I say relationships is the root of every problem is so it can be your number one priority for life. Deci motivul pentru care spun că rădăcina fiecărei probleme sunt relațiile este pentru că aceasta să devină prioritatea numărul 1 în viața ta. The second reason I say relationships is the root of every problem Al doilea motiv pentru care spun că relațiile sunt rădăcina tuturor problemelor is to help your faith. este ca să-ți ajute credința ta. As you look at all the problems in the world, Pe măsură ce te uiți la toate problemele din lume, you could start to feel hopeless ar putea să începi să te simți fără speranță, because there are so many problems. pentru că sunt așa de multe probleme. Sometimes you're talking just to one person Adesea vorbești doar cu o singură and you say, persoană "Oh, there's so many problems in their life." și vezi că sunt așa multe probleme în viața acelei persoane. Sometimes you're talking to one marriage Odată vorbești cu and you say, cineva căsătorit "Oh, there's just so many problems in this marriage." și spui, sunt așa multe probleme în această căsătorie. So you look at the world. Deci privești la lume. Economic problems, Probleme economice, political problems, probleme politice, social problems, probleme sociale, poverty, sănăcie, racism, rasism, hurt, răni, hate, ură, murder. crimă. There's so many problems. Sunt așa multe probleme. The United Nations can't figure it out.
Universitatea Națiunilor nu face față. The PhDs at the university are trying to figure it out. Doctorii din universitate nu pot să le facă față. Everybody's trying to figure out how to meet the problems of our world. Toată lumea încearcă să găsească o soluție pentru a împlini nevoile lumii noastre. So if I put all the problems in one category, Așa că dacă pun toate problemele într-o singură categorie, that helps your faith. asta ajută credinței tale. Because now you can believe that we can meet all of the needs. Pentru că atunci poți să crezi că poți să împlinești toate nevoile. We can solve the problems of the world. Noi putem să rezolvăm problemele lumii. They're not overwhelming. Ele nu sunt copleșitoare. They're not too complex. Ele nu sunt prea complexe. There's only one. Există una singură. Lack of love. Lipsa de iubire. Selfishness. Egoismul. That's the only problem. Aceasta este singura problemă. Selfishness is the problem. Egoismul este problema. Love is the answer. Dragostea este răspunsul. That's it. Asta e. That's why love has to become the priority. De aceea dragostea trebuie să devină o prioritate. So this is not just another seminar. Deci acesta nu este doar un alt seminar. This is the message. Acesta este mesajul. This is Christianity. Acesta este creștinismul. This is the basic problem in the world. Aceasta este problema de bază a And lumii. this is the answer to all problems. Și acesta este răspunsul la toate problemele. We must see it as that simple. Trebuie să vedem așa de simplu. Otherwise, we will be hopeless. Altfel vom fi fără speranță. We will be overwhelmed. O să fim copleșiți. So keep your focus on what is important. Așa că concentrați-vă pe ceea ce este important. That's why God in his great wisdom has made that his message. De aceea Dumnezeu în înțelepciunea lui mare a făcut acesta mesajul. That's what God decided in his great wisdom was to love. Asta este ceea ce Dumnezeu a decis în marea lui înțelepciune, să He looks iubim. at all of the problems in the world, Se uită la toate problemele din and lume into his all-wise mind comes an idea. și în înțelepciunea lui mare vine o idee. I will love. Am să iubesc. You think God is very intelligent? Credeți că Dumnezeu este foarte inteligent? He has all intelligence. Are toată inteligența. So agree with him. Așa că fiți de acord cu el. If God thinks love is the answer, Dacă Dumnezeu crede că dragostea este we must răspunsul, agree with him. noi trebuie să fim de acord cu el. This is not a Dean Sherman teaching. Asta nu este învățătura lui Dean Sherman, This is God teaching. este învățătura lui Dumnezeu. That was God's answer to all the complex problems. Asta a fost răspunsul lui Dumnezeu la toate problemele complexe. He loved the world. El a iubit lumea. Jesus loved the world. Isus a iubit lumea. So that must be the answer. Deci acesta trebuie să fie răspunsul. That gives you hope. Aceasta îți dă speranță. We can solve the problems Putem să rezolvăm problemele by just loving. prin simplu faptul că iubim. Now, Acum, you have been listening to me talk about love m-ați auzit vorbind despre dragoste and saying you don't know God if you don't love, și spunând că nu-L cunoști pe and Dumnezeu you'll dacă be nu closer iubești to God if you love. și ești mai aproape de Dumnezeu dacă And if iubești. you love God, you must also love people. Și dacă îl iubești pe Dumnezeu, trebuie de asemenea să iubești oamenii. But some of you are listening very carefully. Dar unii dintre voi ascultați foarte atent And you're saying, yes, but we're waiting to find out what you think love is. și vă gândiți, ei bine, noi așteptăm să vedem ce crezi tu că e dragostea. Because some people think love is compromise. Pentru că unii oameni cred că dragostea este compromis. I speak in pastors' conferences a lot. Vorbesc mult în conferințe pastorale And many times in pastors' conferences, și de multe ori în conferințele acestea pentru pastors pastori, will raise their hands. pastorii își vor ridica mâna And they will say, it sounds to me like you want us to get along even if we have to compromise truth and holiness. și pastorii spun, am impresia că tu vrei să ne faci să ne înțelegem, chiar dacă asta înseamnă să compromitem adevărul și sfințenia. And we're going to be biblical. Și o să fim biblici And we're gonna stay with what we believe. și o să stăm pe ceea ce credem. And we're not going to compromise it just to love people. Și nu o să ne compromitem doar ca să iubim oamenii. Why do we always make that divide? De ce totdeauna facem mișcarea asta? Christian leaders say to me, Liderii creștini îmi spun mie, Dean, you must decide. Dean, tu trebuie să decizi pentru tine însuți. What kind of a person are you going to be? Ce fel de persoană vei fi tu? Are you going to love everybody? O să iubești pe toată You're lumea? going to get along with everybody? O să te înțelegi cu toată lumea? Because if you do, Pentru că dacă faci you asta, will have to compromise some truth and holiness. va trebui să compromiți puțin adevărul și sfințenia. Or are you going to be a man who stands up for the truth, Sau vei fi un om care vei sta puternic pentru adevăr, who defends the word, care apără cuvântul, who defends the faith, care apără credința, who has convictions and strong beliefs? care are
credințe puternice și convingere. And if you're like that, you will make many enemies. Și dacă o să fie așa, o să-ți faci mulți dușmani. I don't think you have to make that choice. Nu cred că trebuie să faci această alegere. Who told us to not compromise truth and holiness? Cine ne-a spus nouă să nu compromitem adevărul și sfințenia? God and the Bible. Dumnezeu și Biblia. Who told us to love one another? Cine ne-a spus să ne iubim unii pe alții? God and the Bible. Dumnezeu și Biblia. So we can do both. Deci putem să le facem pe amândouă. Why do we assume we must compromise to love each other? De ce noi credem că trebuie să ne compromitem ca să ne iubim unii pe alții? God so loved the world, Dumnezeu atât de mult a iubit lumea and he stayed holy. și a rămas sfânt. So God didn't compromise holiness by loving. Deci Dumnezeu nu și-a compromis sfințenia prin faptul că a iubit. Jesus loved us enough to lay down his life for us. Isus ne-a iubit suficient de mult că și-a pus But Jesus viața didn't pentru noi. compromise truth. Dar Isus nu a compromis adevărul. So don't believe this division. Așa că nu credeți diviziunea asta. Well, I must be a loving person or I must be a true person. Păi trebuie să fie o persoană iubitoare sau trebuie să fie o persoană adevărată, I a adevărului. I must be a person of the Word of God or I must be a nice person. Trebuie să fie o persoană a cuvântului lui Dumnezeu sau trebuie să fie o persoană drăguță. It's both. Este amândouă. You don't have to compromise truth and holiness to love. Nu trebuie să compromiți adevărul și sfințenia ca să iubești. Because love is the central truth. Pentru că dragostea este adevărul central. And the reason God is love is because he's not selfish. Și motivul pentru care Dumnezeu iubește este că El nu este egoist. So being holy Așa că a fi sfânt is being a loving God. înseamnă a fi un Dumnezeu iubitor. Why is God holy? De ce este Dumnezeu sfânt? Because holiness means away from or other than. Pentru că a fi sfânt înseamnă a fi pus deoparte. And God is holy Și Dumnezeu este sfânt because he's totally away from sin and selfishness. pentru că El este departe, s-a pus departe față de păcat și egoism. God has no sin, God has no selfishness. Dumnezeu nu are păcat și Dumnezeu nu are egoism. So we call God holy. Deci îl numim pe Dumnezeu He is sfânt. the holy God El este Dumnezeul cel because sfânt. he is totally away from sin and selfishness. Pentru că El este total departe de păcat și egoism. So, what is the opposite of sin and selfishness? Așa că care este opusul păcatului și a egoismului? Love. Dragostea. So that's why the Bible says Deci de aia spune Biblia, God is holy, Dumnezeu este sfânt, God is love. Dumnezeu este dragoste. Same thing. Același lucru. So why do we think we compromise holiness when we love? De ce credem atunci că noi compromitem sfințenia când iubim? Now, it is true Acum, este adevărat that in today's society că în societatea din zilele noastre there is a compromise este un compromis and we use love și noi folosim dragostea to show our compromise. ca să ne arătăm compromisul. Some people think love means agreeing with all religions. Unii cred că dragostea înseamnă să fii de acord cu toate religiile. What do you think truth is? Ce crezi tu că este adevărul? Oh, okay, well, I don't disagree with you because I want to love you. Ok, bine, nu sunt în dezacord cu tine pentru că vreau să te iubesc. And that's not true. Și asta nu este adevăr. Love is not compromising. Dragostea nu înseamnă compromis. But it has become a word used for compromise in today's society. Dar în societatea din zilele noastre a devenit un cuvânt folosit pentru compromis. And that's why Christian leaders are worried when somebody talks so much about love. Și de aceea liderii creștini devin îngrijorați atunci când se vorbește prea mult despre dragoste. In my culture, În cultura mea, we use the word love very freely, noi folosim cuvântul dragoste în mod liber, which means we've lost our definition of love. ceea ce înseamnă că am pierdut definiția dragostei. What does love mean? Ce înseamnă dragostea? We hear professors talking about love, Auzim profesori vorbind despre and they dragoste say many philosophers and poets have looked into the subject of love for many centuries. și spun că mulți poeți și filozofi au studiat acest subiect al dragostei de-a lungul secolelor. Nobody understands love. It is a mystery. Și nimeni nu înțelege dragostea, e un mister. So we all have our different definitions of love from every culture. Așa că fiecare dintre noi avem definiții diferite ale dragostei, depinde de culturile din care And provenim. we argue about what love really is. Și ne certăm despre ceea ce înseamnă dragostea cu adevărat. And some say you cannot know what love is. Și unii spun, nici măcar nu poți să știi ce este dragostea. Let me use some of love in some of the ways my culture uses love. Haideți să folosesc puțin dragostea în câteva moduri în care cultura mea o folosește. I love your shirt. Iubesc tricoul tău. That's a really great shirt. E un tricou extraordinar. I love that shirt. Îl iubesc, îmi place. I just got a new car.
Tocmai am primit o mașină nouă. I love my car. Îmi place mașina mea. I love this car. Ce îmi place mașina mea. When I drive it fast, I love this car. Când o conduc rapid, iubesc mașina asta. I love my cat. Îmi iubesc pisica. It was so hard coming to this school because I had to say goodbye to my cat. A fost așa de greu să vin la școala asta că a trebuit să spun la And revedere I just pisicii love mele. my cat. Oh, doar îmi iubesc pisica. I love you, Jesus. Te iubesc, Iisuse. Let's make love. Haideți să facem dragoste. Now, just in those usages of the word, Folosind aceste expresii pentru dragoste, I think you can see that many cultures are confused about what this word means. cred că puteți să vedeți că multe culturi sunt confuze despre ceea ce înseamnă dragostea. Anytime I can say I love your shirt, I love my car, I love my cat, I love you, Jesus, let's make love, De fiecare dată când spun iubesc tricoul tău, iubesc mașina, iubesc pisica, te iubesc, Doamne, hai să facem dragoste, it shows we don't know what this word means. arătăm că nu știm ce înseamnă acest cuvânt. So we have different opinions, Așa că avem păreri we diferite, have different arguments, avem diferite argumente and different cultures, different generations have different ideas. și culturi diferite, generații diferite au idei diferite. Do you think God knew that? Credeți că Dumnezeu a știut asta? Do you think God anticipated we were going to lose our definition of love? Credeți că Dumnezeu a anticipat faptul că vom pierde definiția Or do you dragostei? think God is in heaven slapping himself in the forehead saying, boy, if I'd have known they were going to lose their definition of love, I would have written my book different? Credeți că Dumnezeu stă acum în cer și se lovește așa peste frunte și zice, dacă știam că o să pierdă definiția dragostei, mi-aș fi scris altfel cartea. Do you think God knew? Credeți că Dumnezeu a știut? Did God anticipate we would argue about love? A știut Dumnezeu că noi vom argumenta despre dragoste și ne vom Did certa? God anticipate that we would say, I'm not sure what love is, it's a mystery? Credeți că Dumnezeu a anticipat faptul că noi vom spune, nu știm ce e dragostea, dragostea e un mister? God is so good. Dumnezeu e așa de bun. Look how good God is. Uitați-vă ce bun este He Dumnezeu. has compassion on you because you don't know what love is. El are milă față de voi pentru că voi nu știți ce e So turn to dragostea. 1 John chapter 3 again. Așa că deschideți din nou 1 Ioan capitolul 1 3. John chapter 3, 1 Ioan 3, verse 16. versetul 16. Noi am cunoscut dragostea lui prin aceea că el și-a dat viața pentru noi. Și This- noi deci trebuie să ne dăm viața pentru frați. Wow. Wow! This is how we all can know what love is. Așa putem să știm toți ceea ce este dragostea. Jesus Christ laid down his life, Iisus Hristos și-a dat and we viața ought to do the same thing for each other. și noi trebuie să facem la fel unii pentru alții. So nobody is going to walk through the door today saying, I don't understand love. Așa că nimeni nu poate să iasă astăzi pe ușă și să spună nu înțeleg And it's dragostea. not Dean Sherman's opinion. Și nu este opinia lui Dean It's Sherman, not the American opinion. nu este opinia americană, It's not the opinion of my generation. nu este opinia generației mele, It's God's opinion. este opinia lui Dumnezeu. It's the universal opinion. Este opinia universală. It's the absolute truth opinion. Este opinia adevărului absolut. You don't just have to take my ideas Nu trebuie să luați ideile mele, because I'm the teacher. pentru că eu sunt profesorul. Because we found out what the creator of the universe thinks. Pentru că noi aflăm ce crede Creatorul Universului. God says, Dumnezeu spune, this is how you all can know what love is. acesta este modul în care voi toți puteți să știți ce este dragostea. So no husbands are going to walk out of here today Așa că niciun soț nu va ieși din încăperea and asta say, astăzi I think I love her, whatever that means. și să spună, cred că o iubesc, indiferent de ce înseamnă asta. Nobody's going to walk out of here today saying, well, I'm not sure I'm capable of love after the upbringing I had in my home. Nimeni nu o să iasă astăzi pe ușă și să spună, nu prea cred că sunt în stare să ofer dragoste după situația mea There de wasn't acasă. much love in my home, so Nu. I don't understand how about Nu prea a love. fost dragoste în familia mea, așa că nu prea înțeleg ce e dragostea. I'm not sure I can love anymore after breaking up with my last boyfriend. Nu cred că mai pot să iubesc după ce m-am despărțit de ultimul meu prieten. Nope. Nobody can say that. Nimeni nu poate să spună asta. Nobody can honestly say that now. Nimeni nu poate să spună asta în mod onest și Because sincer. you know, Pentru că știți, verse 16, versetul 16, this is how we know. așa cunoaștem noi, We all know. toți știm. We should have paid more money for today. Ar fi trebuit să plătim mai mulți bani pentru Because astăzi. now we know what love is. Pentru că acum știm ce e dragostea. We have the universal idea. Avem ideea universală. We have the absolute truth. Avem adevărul absolut. Because it comes from the Creator. Pentru că vine din Creator. We all know what love is. Toți știm ceea ce este dragostea. Jesus Christ laid down his life on the cross. Iisus Hristos și-a dat viața pe cruce. So you can go home and tell everybody, I know what love is. Așa că puteți să mergeți acasă să le spuneți la toți. And I Știu can ce este show you. dragostea. Pot să vă arăt? Yeah, walk up to somebody on the street and say, I can show you what love is. Așa că mergeți la cineva pe stradă și spuneți, pot să vă arăt ce este dragostea. Then surprise them by opening the Bible to 1 John 3.
Și apoi surprindeți-l deschizând Biblia la 1 Ioan 3. No, don't do that. Nu faceți asta. But it would be a good trick. Ar fi un truc bun. Now, God not only tells us what love is philosophically, Dumnezeu nu ne spune ce este dragostea doar în mod filozofic. He shows us what love is practically. El ne arată în mod practic ce e dragostea. Because Greek thinking is philosophical, Pentru că gândirea grecească este filozofică, but Hebrew thinking is experiential and practical. dar ideea ebraică este experimentală și practică. Jesus talks to us about the philosophical of love. Iisus vorbește cu noi despre filozofia dragostei. He says, you see this seed? El zice, vedeți această sămânță? If I put this seed on the shelf, Dacă pun această sămânță pe un raft, it will remain a single seed. o să rămână o sămânță singură. But if I take the seed Dar dacă iau sămânța and I plant it in the ground, și o plantez în pământ, it will die, va muri, but it will bring forth many seeds. dar va aduce multe alte It will semințe. bring forth fruit. Va aduce roadă. Now, everybody here who eats, Deci oricine de aici care mănâncă, do you all eat? mâncați cu toții, nu? Everybody eats. Toată lumea mănâncă, nu? Even uneducated, primitive people eat. Chiar și oamenii needucați primitiv mănâncă. So because all humans eat, Pentru că toate ființele umane mănâncă, all humans understand that philosophical principle. toți oamenii înțeleg acel principiu filozofic. The most primitive man in the world understands that. Omul primitiv din lume înțelege asta. I plant a seed, Plantez o sămânță, something grows, ceva crește, I can eat, eu pot să I mănânc stay alive. și stau în viață. That's the explanation of the cross. Aceasta este explicația crucii. That satisfies my intellect. Aceasta satisface intelectul meu. That makes sense to my academic brain. Asta face sens pentru înțelegerea mea academică. That satisfies the most intelligent human mind in the world. Aceasta satisface cea mai inteligentă minte umană din lume. That's love. Aceasta este dragostea. Something dies Ceva moare so that people can stay alive. ca oamenii să poată să rămână în viață. That's intelligent. Acesta este inteligent. That's the principle of the cross. Acesta este principiul crucii. Jesus died, Iisus moare, loved us, ne-a iubit pe noi so that we could have eternal life, pentru ca noi să putem să avem viață so that we could veșnică, have forgiveness. ca să putem să avem iertare. That's love. Aceasta este dragoste. This is how we know what love is. Așa cunoaștem ce este Jesus dragostea. Christ laid down his life, Iisus Hristos a pus viața lui jos and we ought to lay down our lives for și each other. noi trebuie să ne dăm viața So unii that's pentru how alții. you love. Deci așa iubim. You do the cross. Facem crucea. Love is the cross. Dragostea este crucea. Crucia. Ooh, I like that. The cross. Crucea. Îmi place cum sună. That is love. Aceasta este dragostea. Jesus Christ laid down his life. Iisus Hristos a dat viața, But he didn't just satisfy our intellect, dar El nu doar a satisfăcut intelectul nostru, he actually died. El de fapt a murit. He actually let himself be executed. De fapt, El s-a lăsat pe sine însuși să fie executat. So now my intellect is not only satisfied, Așa că acum nu doar intelectul meu este satisfăcut, but my emotions are ci satisfied. și sentimentele mele, emoțiile mele. This God who created the world allows himself to become a man and to be executed on a Roman cross. Acest Dumnezeu care a creat lumea permite să fie executat pe o cruce. He allows himself to be in pain and rejection and sorrow and grief. Permite să fie respins, să fie în tristețe, să fie în durere. And that slams into my emotions Și asta pur și simplu lovește emoțiile mele, as a great drama. ca și o dramă puternică. So now I not only understand it intellectually, I understand it emotionally. Așa că acum nu înțeleg doar din punct de vedere al I inteligenței, ci și understand emoțional. it as an experience, Înțeleg ca și o experiență and I really know what love is. și știu cu adevărat ce este dragostea. Jesus Christ died for me. Iisus Hristos a murit pentru He mine. laid his life down for me. El și-a pus viața jos pentru mine. Now, in John chapter 13, În Ioan capitolul 13 it says, by this shall all men know that you are my disciples.
spune că prin aceasta vor cunoaște toți oamenii că sunteți ucenicii mei. By this shall all men know that you are my representatives. Prin aceasta vor cunoaște toți oamenii că sunteți reprezentanții mei. Do you know there are people in this town who don't believe you are the representative of God? Știți că sunt oameni în orașul ăsta care nu cred că voi sunteți reprezentanții lui Dumnezeu? The other religions say, no, we are the true representative of God. Alte religii spun, nu, noi suntem reprezentanții adevărați ai lui Dumnezeu. Other cults, they say, we are the true representatives of God. Alte culte spun, noi suntem reprezentanții adevărați ai lui Dumnezeu. How are we going to convince the world that we represent God? Cum vom convinge lumea că noi îl reprezentăm pe That Dumnezeu? we're the true disciples? Că noi suntem adevărați ucenici? How are we going to do that? Cum vom face asta? Are we going to argue? Prin felul în care argumentăm? We've tried that. Am încercat asta. We've tried everything else. Am încercat orice altceva. And there's billions of people out there who are not convinced. Și încă sunt bilioane de oameni care încă nu sunt convinși. Jesus has told you how you can convince the whole world that you are the true representatives of God. Iisus a spus cum putem să convingem întreaga lume că noi suntem reprezentanți In adevărați ai lui John Dumnezeu. 13:34, În Ioan 13 cu he said, 34, by this, el spune prin aceasta, this one thing acest will un convince singur the lucru world. va convinge lumea. The world will know. Și lumea va ști. All people will know. Toți oamenii vor ști. Everybody say, all people will know. Toată lumea să spună, toți oamenii vor ști. Would that be a good result for you? Va fi acesta un rezultat bun pentru voi? How many of you would like all people to know? Câți dintre voi ați vrea ca toți oamenii să știe? That's why we do missions. De-aia facem misiune. That's why we have church. De-aia avem biserică. That's why we do evangelism. De aceea facem We evangelizare. want all people to know. Vrem ca toți oamenii să știe. Jesus told us how. Iisus ne-a spus cum. By this will all people know Prin aceasta vor ști toți oamenii that you are my disciples, că voi sunteți ucenicii mei, if you love. dacă iubiți. Why don't we try that? De ce nu încercăm asta? Maybe Jesus was right. Poate că Iisus a avut dreptate. What do you think? Ce ziceți? We've tried everything else. Am încercat orice We've altceva? tried miracles. Am încercat We've minunile? tried church growth. Am încercat creșterea bisericii? We've tried prophecy. Am încercat profeția? We've tried faith. Am încercat credința? We've tried conferences. Am încercat cu conferințele? We've tried all kinds of methods. Am încercat tot felul de metode. Why don't we try love? De ce să nu încercăm dragostea? Maybe it'll work. Poate că o să funcționeze. Jesus was pretty smart. Iisus a fost destul de deștept. By this will all people know Prin aceasta vor ști toți oamenii, if you love one another. dacă vă iubiți unii pe alții. In John 17, Ioan 17, he said, Father, make them one. Iisus spune, Tată, fă-i una. Help them to relate. Ajută-i să se relaționeze. Jesus prayed to his Father. Iisus a rugat la Tatăl Său. He didn't even pray that people would be saved. El nici măcar nu s-a rugat ca oamenii să fie mântuiți. He didn't even pray the world would be reached. Nici nu s-a rugat ca lumea să fie câștigată. He didn't even pray that we would have good meetings. Nici măcar nu s-a rugat ca noi să avem întâlniri bune. He didn't pray that the worship time would be really great. Nici nu s-a rugat ca timpul de închinare să fie extraordinar. But he prayed that we would be one. Dar El s-a rugat ca noi să fim una. What Jesus prayed for must be very important. Ceea ce Iisus s-a rugat pentru noi trebuie să fie foarte important. Father, make all of my church one. Tată, fă pe toți cei din biserica mea una. Why? De ce? So the world will know Pentru ca lumea să știe that I am the one that was sent. că eu sunt cel care a fost trimis. There are hundreds of people in your city who do not believe Jesus Christ existed. Există sute de oameni în orașul tău care nici măcar nu cred că Iisus a existat. They don't believe Jesus Christ is God. Ei nu cred că Iisus Hristos este Dumnezeu. They don't believe Jesus Christ is a savior from sin. Ei nu cred că Iisus Hristos este un salvator de păcat. What's going to convince them? Ce îi va convinge? Argument? Cearta sau argumentele? Apologetics? Apologetica? No, Jesus told us. Nu, Iisus ne-a spus. Father, make them one. Tată, fă-i una. Help them to get along. Ajută-i să se înțeleagă. Help them to love each other. Ajută-i să se iubească unii pe Help them alții. to relate. Ajută-i să se relaționeze. Why? De ce? So the world will know. Pentru ca lumea să cunoască. Everybody say the world will know. Lumea să cunoască. Toți, să spunem toți, lumea să cunoască. Isn't that why we have church? Nu este acesta motivul pentru care avem biserici? Why do we have church? De ce avem biserică? So the world will know. Pentru ca lumea să cunoască. That's our goal. Asta este scopul nostru. And Jesus told us how we can get it. Și Iisus ne-a spus cum putem să-l atingem. Father, make them one, Tată, fă-i una, so the world will know that I am the one. ca lumea să știe că eu sunt
cel unul, that I cel am the singur. Son of God and the Savior of the world. Că eu sunt Fiul lui Dumnezeu și Salvatorul lumii. If we love each other, Dacă noi ne iubim unii if pe we have alții, good relationships, dacă avem relații the bune, Bible teaches Biblia ne învață that people will know that Jesus is the Son of God and the Savior of the că world. oamenii vor ști că Isus este Fiul lui Dumnezeu și Salvatorul lumii. Let's do it. Haideți să facem. Don't go out on evangelism and fight. Nu mergeți în evangelizare și vă certați. Don't have church and fight with the other church, Nu aveți biserici și vă certați cu altă biserică. because the world will never know. Pentru că lumea nu va ști niciodată. Even if you have the presence of God, Chiar dacă ai prezența lui even Dumnezeu, if you have the power of God, chiar dacă ai puterea lui Dumnezeu, even if you have the gifts of the Spirit, chiar dacă ai darurile Duhului Sfânt, even if you're biblically correct, chiar dacă ești corect din punct de vedere and you biblic, have correct teaching and correct doctrine and correct theology. chiar dacă ai o doctrină corectă, o teologie corectă sau o învățătură corectă. We've tried that for 2000 years. Am încercat asta de 2000 de ani. It's not working. Nu funcționează. There are still billions who don't know. Încă sunt bilioane de oameni care nu știu. So let's listen to Jesus. Așa că haideți să-L ascultăm pe Isus. Relationships Relațiile will convince the world that Jesus is the Son and the Savior. va convinge lumea că Isus este Fiul și Salvator. Amen? Amin? So how do we love? Așa că, cum iubim? What is the true definition of love? Care este definiția adevărată a dragostei? This is how we know what love is. Prin aceasta cunoaștem ce este dragostea. Jesus Christ laid down his life. Isus Hristos și-a dat viața pentru noi. That's the cross. Aceasta este crucea. You want to relate? Vreți să vă relaționați? Do the cross. Faceți crucea. You want to love somebody? Vreți să iubiți pe cineva? Do the cross. Faceți crucea. That's it. Asta e. That's Christianity. Acesta este That's creștinismul. all you have to do. Asta e tot ceea ce trebuie să faceți. Do the cross. Faceți crucea. How do you do the cross? Cum faceți crucea? You lay down your life. Vă puneți viața voastră jos. So what does lay down your life? Ce înseamnă să-ți pui viața jos? Death, Moarte, morte. death. You die Muriți to selfishness. față de egoism. You die to selfishness. Muriți față de egoism. That's what Jesus did. Aceasta este ceea ce a făcut Isus. That is the Christian religion. Aceasta este religia creștină. God Dumnezeu became a human, a devenit om, humbled himself, s-a smerit pe sine became a însuși, servant. a devenit un slujitor As a servant, și ca și slujitor he allowed himself to be crucified. a dat voie să fie crucificat. That is love. Aceasta este dragoste. And so we ought to do that for each other. Așa că noi suntem datori să facem asta unii pentru alții. Let us lay down our lives for each other. Haideți să ne punem viața jos unii pentru The alții. Bible says, husbands, love your wives like Jesus loved the church and laid down his life. Biblia spune, bărbaților, iubiți-vă nevestele la fel cum Hristos a iubit biserica și s-a dat pe sine însuși pentru ea. That means death to your selfishness. Asta înseamnă moarte față de egoismul tău. Now, one of the problems with Christianity Una dintre problemele creștinismului is that some of our early theologians believed that this meant death to you. este că unii dintre primii teologi credeau că asta înseamnă moarte față de tine. Some early Christian theologians had come from Eastern religious thought. Unii dintre teologii din primele secole creștini aveau gândire din cultura estică. And it's the same thought that out of which Buddhism and Hinduism comes. Este același gând din care iese budismul și hinduismul. And the idea of Eastern religion Și ideea religiilor estice is you must cease to exist este să te oprești din a exista. because you're bad. Pentru că tu ești rău. To a Buddhist, to a Hindu, Pentru un budist sau un hindus, being human is bad. umanitatea este ceva rău. So you have to deny your humanness. Așa că trebuie să-ți negi You umanitatea. have to sell everything. Trebuie să vinzi totul. You have to meditate. Trebuie să meditezi. You do not project yourself. Nu trebuie să te proiectezi pe tine însuți. You withdraw Te retragi and you blend with the cosmos. și te combini cu cosmosul. That's Eastern thought. Acesta este gândirea estică. Because Buddhism believes existing is bad. Pentru că budismul crede că a exista este ceva rău. So some of the early Christian theologians Așa că unii dintre primii teologi ai had creștinismului studied those things. au studiat aceste lucruri So now they become Christians și acum ei au devenit creștini and they teach this, și învață asta, that in order to be holy,
Ca să fii sfânt, in order to be really godly, ca să fii cu adevărat dumnezeiesc, you cannot be human nu poți să fii uman, because human is bad. pentru că umanismul este rău. Even after you're justified by faith, Chiar după ce ești îndreptățit prin credință, human is bad. a fi uman este rău. So they tried to be as unhuman as possible. Așa că ei încearcă să fie pe cât inumani. If they wanted to be holy, Dacă vor să fie sfinți, they withdrew from society. se retrag din They societate, went off into mountains and caves se and duc în deserts. munți, în peșteri și în deșert. They sometimes didn't talk. Uneori nici nu vorbesc. They wore unhuman clothes, Poartă haine inumane, black robes. robe negre, They had unhuman haircuts. au tunsori inumane. They tried everything they could do to be unhuman. Încearcă orice altceva să nu fie umani. Because the belief was Pentru că credința este that human is fallen and evil. că umanitatea este căzută și este de la diavolul. They never got married. Ei nu se căsătoresc niciodată, They never had sex niciodată nu au relații sexuale, because that's being too human. pentru că asta e ceva prea uman. And even in today's church, Și chiar în bisericile din zilele noastre, when we sin, când noi păcătuim, when we fail, când noi eșuăm, we say, I'm only human. spunem, sunt doar o persoană umană. So I'm human. Deci sunt uman. That's why I did it. It's because I'm human. De asta am făcut asta pentru că sunt om. That's that same theology. Este exact aceeași teologie. That we believe being human is being sinful. Pentru că noi credem că a fi uman înseamnă a fi păcătos. Because we believe humans are bad. Pentru că noi credem că a fi uman Humans este are rău. fallen. Oamenii sunt căzuți. But that's not biblical teaching. Dar aceasta nu este o învățătură biblică. The Bible says Biblia spune, God became a human. Dumnezeu a devenit om. What a picture. Ce imagine! Did God anticipate we were going to have bad theology? A anticipat Dumnezeu faptul că noi o să avem o teologie proastă? He did. A făcut-o. So you know what he did? Așa că știți ce a făcut? God became a human. Dumnezeu a devenit un om. Jesus Christ Iisus Hristos was God a fost Dumnezeu and he was human. și El a fost om. And he did not withdraw from human society. Și El nu s-a retras din societatea umană. He spent time with humans. El a petrecut timp cu oamenii. He ate. El a mâncat. He enjoyed fellowship. El s-a bucurat de părtășie. He was a real human, A fost un om but adevărat, he was totally holy. dar a fost total sfânt. So that shows you human is not evil. Asta arată că a fi uman nu este de la diavolul. Before you're Christian, you're evil, Înainte de a fi creștin, because ești all are rău, sinners. pentru că toți sunt păcătoși, But when you become a Christian, dar atunci când devii creștin, you're a new creation. ești o făptură nouă. Everybody say new creation. Toată lumea să spună făptură nouă. I am not bad after I'm a Christian. Nu sunt o persoană rea după ce devin creștin. Human is now redeemed. Umanitatea este acum răscumpărată. Human is now saved. Umanitatea este acum mântuită. Human is now a new creature. Umanitatea mea este acum o făptură nouă. I am crucified with Christ. Eu sunt răstignit împreună cu Hristos. Nevertheless, I'm living. Nu mai trăiesc eu. So Dean Sherman is a saint. Deci Dean Sherman este un sfânt. You're a saint. Tu ești un sfânt. You've been born again. Tu ai fost născut din nou. Don't deny your humanness. Nu îți nega umanitatea. So write this in your notes. Așa că scrieți asta în notițele voastre. When the Bible says, Când Biblia spune deny yourself, să te negi pe tine însuți, it does not mean deny being human. nu înseamnă să negi faptul că ești uman. It means deny selfishness. Înseamnă să negi egoismul. Do you all have that? Ați notat cu toții? This is a correction of Aceasta este 2,000 years of theology. o corecție a 2000 de ani de teologie. We don't have to deny our humanness. Nu trebuie să ne negăm condiția umană. Being human is not bad A fi uman nu este ceva rău, because you're made in the image of God. pentru că ești creat în imaginea lui Dumnezeu. And Jesus was a human. Și Isus a fost un om. So what is bad? Așa că ce e rău în asta? Selfishness. Egoismul este rău. All the problems are selfishness. Toate problemele sunt egoism. So don't say anymore, Așa că nu mai ziceți, well, I'm only human, sunt doar uman, so I can't help it because așa I'm că nu just pot să mă human. abțin. No, human is not bad. Umanitatea nu este ceva rău. Human is not sinful A fi uman nu este a fi păcătos. because you're a new creature in Christ. Pentru că ești o făptură nouă în Hristos. So your personality is a new creature. Așa că personalitatea ta este o făptură nouă. Your sexuality is a new creature. Sexualitatea ta este o persoană nouă. Your taste, your sight,
Gustul tău, vederea ta, your hearing, auzul tău, your touch pipăitul is new creature. este o făptură nouă. Those things are not evil Aceste lucruri nu sunt de la diavolul, because you've been redeemed. pentru că tu ai fost răscumpărat All things have become new. și toate lucrurile au devenit noi. So what's the problem? Așa că, care e problema? Only selfishness. Doar egoismul. Don't be selfish. Nu fiți egoiști. Live in love. Trăiți în dragoste. That is how simple this is. Așa este de simplu acest mesaj. And you will have a good marriage, Și o să aveți o căsătorie and a good bună, family, și o familie bună, and a good church, și o biserică bună, and a good city, și un oraș and a bun, good society și o societate bună, if we're not selfish, dacă nu suntem egoiști, if we love. dacă iubim. There are answers for this world's problems, Sunt răspunsuri pentru problemele lumii and it's called love. și se numește And the dragoste. practicality of love Și modul practic al is dragostei lay down your life. este să-ți pui jos viața. Don't be selfish. Nu fi egoist. The second thing that's meant by the cross, Al doilea lucru care after vrea să se death to spună prin cruce, selfishness, după moarte față de I egoism, don't have it up here, nu l-am aici, but it is serving. este slujirea. It is serving. Este a sluji. If you're a Buddhist Dacă ești un budist or a Hindu, sau un hindus, you try to die into nothingness. încerci să mori în nimic. Buddhists are trying to get to nirvana. Budiștii încearcă să ajungă la nirvana. Nirvana means nothing. Nirvana înseamnă nimic. Cease to exist. Încetezi să existi. So they're trying to die into nothing. Așa că ei încearcă să moară în nimic. The Hindu guru tries to withdraw from life and be nothing. Guru hinduș încearcă să se retragă și să devină nimic. To project yourself and to be something is to be less than God. Să te afirmi pe tine însuși și să fii ceva Is being human înseamnă să fii uman and not God. și nu Dumnezeu. So the Hindu tries to withdraw from being human Așa că hindușii încearcă să se retragă din a fi uman, because now he's going to be more God. pentru că acum va fi mai mult Dumnezeu. Because being God is being unhuman. Pentru că a fi Dumnezeu înseamnă a fi inuman. But Christianity is different. Dar creștinismul este diferit. Our God Dumnezeul nostru became a human. a devenit om And it says, și a spus, if you will give up selfishness dacă renunți la and egoismul tău live in love, și trăiești în dragoste, you live in God. tu trăiești în Dumnezeu. So godliness to the Christian Deci dumnezeirea pentru creștini is not ceasing from humanness, nu înseamnă să te retragi din umanitate, it's loving and serving. ci este să-ți iubești aproapele. So write this down. Așa că notați asta. Christians do not die into nothing. Creștinii nu mor în nimic, Christians die into serving. creștinii mor în a sluji. Christians do not die into nothing. Creștinii nu mor în nimic, Christians die into serving. creștinii mor în a sluji. We are servants. Suntem slujitori. That's how we die. Așa murim noi. Let me explain. Haideți să vă explic. If I'm going to be married, Dacă mă voi căsători, I have to die to being single. trebuie să mor față de faptul de a fi singur. I can't be single if I'm going to be married. Nu pot să fiu singur dacă mă căsătoresc. So something has to die Așa că ceva trebuie să moară, so something else can come. pentru ca să vină altceva. I didn't die into nothingness. Nu am murit în nimic, I died to singleness, am murit față de singurătate, but I got married. dar m-am căsătorit. If I'm going to be married, Dacă Or mă if voi I'm gonna be căsători single, sau dacă voi fi singur, I have to die to being married. trebuie să mor față de a fi căsătorit. If I'm going to be here teaching you, Dacă aș fi aici să vă predau vouă, I have to die to being home. trebuie să mor față de faptul de a fi acasă. If I'm going to be home, Dacă voi fi acasă, I have to die to being here with you trebuie să mor față de dreptul de a fi aici cu voi. because I can't do both things. Pentru că nu pot să le fac pe amândouă. So my death is into serving. Așa că moartea mea este în slujire. Jesus went to the cross Iisus a mers la cruce, not just because he was murdered, nu pentru că el a fost ucis, not just because he gave his life for a cause. nu doar pentru că el și-a dat viața pentru o cauză. Jesus went to the cross for you, Iisus a mers la cruce pentru tine, to serve you, să te slujească pe to tine, give you forgiveness and eternal life. să-ți dea ție iertare și viață veșnică. So Christianity is not dying,
Așa că creștinismul nu înseamnă a muri, not self-denial. nu negarea de sine. Christianity is serving. Creștinismul este a sluji. So the way you take up your cross Deci felul în care tu ți iei crucea and deny your selfishness și îți negi egoismul tău is by serving others. este prin a-i sluji pe alții. Don't sit around the church trying to die, trying to die, trying to die. Nu sta în biserică încercând să mori, încercând să mori, încercând să mori. I'm bad, I'm bad, I'm bad. Sunt rău, sunt rău, sunt I'm rău. trying to get rid of my flesh. I'm trying to get rid of my bad. Încerc să scap de firea mea, încerc să scap de răutatea mea. It'll never happen. Nu se va întâmpla niciodată. Go serve. Du-te și slujește. Go love. Du-te iubește. Lay down your life. Pune-ți viața jos. Serve somebody. Slujește pe cineva. Help somebody. Iubește pe cineva. Give somebody something. Dă cuiva ceva. You can give it to me. Poți să-mi dai mie. I'll take it. O să iau. I'll let you serve me. O să vă las să-mi slujiți. Because that's how you die. Pentru că asta e felul în care You mori. die into serving. Mori în a sluji. That's what Jesus did. Asta este ceea ce a făcut Isus. He didn't just die. El nu a murit doar He așa. died for you. El a murit pentru tine. He died to give you eternal life. A murit ca să vă dea viață veșnică. So die into serving. Așa că mori în a sluji. That's how you lay down your life. Așa îți pui viața jos. Number 3, Numărul the 3. cross means Crucea înseamnă humility. smerenie. Humility. Smerenie sau umilință. The way you love Felul în care is iubești to do the cross. este să faci And the crucea. cross means Și crucea înseamnă humility. umilință. Everybody turn to Romans chapter 12 verse 3. Deschidem la Roman 12 cu 3. Romans 12 verse 3. Roman 12, versetul 3. Prin harul care mi-a fost dat, eu spun fiecăruia dintre voi să nu aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, ci să aibă simțiri cumpătate despre sine, potrivit cu măsura de credință pe care a împărțit-o Dumnezeu fiecăruia. Now let me tell you something so simple. Dați-mi voi să vă spun ceva atât de simplu. You can remember this for the rest of your life. Puteți să vă amintiți asta pentru restul vieții, Because there's going to be a lot of teaching in the next 3 days. pentru că va fi multă învățătură în următoarele 3 zile. So you got to remember simple. Așa că trebuie să vă amintiți ceva simplu. Are you ready? Sunteți gata? Every problem in the world is in one category. Orice problemă din lume este într-o singură categorie. What's that category? Care este această categorie? Relationship. Relații. Now, the biggest part of that problem Cea mai mare parte a acestei probleme is verse 3. este versetul 3. I say to every one of you, Vă spun fiecare dintre do voi, not think of yourself more highly than you ought. nu gândiți despre voi înși vă mai înalt decât se cuvine. So listen to simple. Așa că ascultați chestiunea asta simplă. Have you ever heard of a marriage problem? Ați auzit vreodată de o problemă de căsătorie? No married couples are raising their hand. Cuplurile căsătorite nu ridică mâna. Let me tell you what the problem is in every marriage. Haideți has să a vedem problem. care este problema în orice căsătorie care are o problemă. Somebody in that marriage is thinking more highly of themselves than they ought to think. Cineva în acea căsătorie gândește despre sine ceva mai înalt decât ar trebui să facă. Have you ever heard of a family problem? Ați auzit despre problema de familie? Let me tell you what the problem is in every family that has a problem. Haideți să vă spun care este problema în orice familie care are o problemă. Somebody in that family thinks more highly of themselves than they Cineva ought to din think. acea familie are păreri mai înalte despre sine decât se cuvine. Do we have a problem between women and men? Există vreo problemă între bărbați și femei? The genders fighting each other? Sexele care se bat între ele? Yes? Da? Let me tell you what the problem is between the women and the men. Haideți să vă spun care este problema dintre bărbați și femei. One gender or two. Un gen sau altul? There's only two. Sunt doar două. Write it in your notes. Scrieți în notițe. Sunt One gender or two un gen sau două. is thinking more highly of their gender than they really ought to think. Au păreri mai înalte despre genul lor decât ar trebui să We're not facă. going to say which one it is, Nu spunem care dintre ele, but some gender is thinking more highly of dar themselves unul than they dintre ought to think. genuri, dintre sexe, crede mai înalt. Do we have a problem in racism, Avem vreo problemă în rasism, in nationalities? în naționalism, The Hungarians and the Romanians and the maghiari și românii, Americans. americanii, Huh? Do we have a Da. problem Avem o between problemă? nationalities and races? naționalismul și rasismul? We do. Avem. So let me tell you what the problem is in racism. Haideți să vă spun care este problema rasism. Some race, Anumite rase, some nationality anumite is naționalități thinking more highly of themselves than they ought to think. cred mai înalt despre ele înșiși decât ar trebui. And how is that? What is that spelled? Și cum se scrie asta? That's pride. Mândrie. Thinking more highly of yourself is pride.
Să gândești mai înalt despre tine însuți este which is having mândrie. a wrong concept. Ceea ce înseamnă să ai o concepție greșită. Pride is having a wrong concept of yourself and others. Mândria înseamnă să ai o concepție greșită despre tine însuți și despre alții. There's two kinds of wrong concept. Sunt două tipuri de concepții There is greșite. thinking more highly, which is arrogant pride, Este gândirea prea înaltă, care înseamnă mândrie arogantă, and there's thinking more lowly, which is inferior pride. și este gândirea prea mai joasă, care este mândrie inferioară. Both are pride Amândouă sunt because mândrii, they are both wrong concepts. pentru că amândouă sunt concepte greșite. Example of arrogant pride. Un exemplu de mândrie arogantă. Men are superior to women. Bărbații sunt superiori femeilor. Americans are superior to everybody. Americanii sunt superiori tuturor oamenilor. This is arrogant pride. Aceasta este mândrie arogantă. What is an example of inferior pride? Care este un exemplu de mândrie inferioară? It sounds like humility, Sună a smerenie, but it's not. dar nu este. How does arrogant or inferior pride sound? Cum sună mândria asta inferioară? I'm nothing. Sunt un nimic. I'm nobody. Sunt un nimeni. Nobody loves me. Nimeni nu mă iubește. But I understand why they don't. Dar înțeleg de ce nu mă I'm iubesc. bad. Sunt rău. I'm a failure. Sunt un ratat. I wished I'd have never been born. Aș fi vrut să nu mă fi născut Everybody vreodată. hates me, including me. Toată lumea mă urăște, inclusiv eu mă urăsc pe mine însumi. That's not true. Acesta nu este That's a adevăr. wrong concept. Acesta este un concept greșit. So it is pride. Deci este mândrie. And both of these hinder relationships. Și amândouă din aceste concepții leagă relațiile, Hinder marriages. leagă căsniciile, Hinder the church getting along. leagă și împiedică ca bisericile să se înțeleagă între ele. So what's the answer? Deci care este răspunsul? We'll find out in the next session. O să aflăm în următoarea sesiune.